Fiat nu va mai produce mașini. Gri. Fiat a declarat că mașinile gri sunt plictisitoare. Și a și făcut ceva în privința asta. S-a urcat într-o mașină gri și s-a scufundat cu ea într-un rezervor imens de vopsea portocalie. De ce portocalie și nu albastră sau verde? Ei bine, această culoare exprimă foarte bine unele dintre valorile brandului și mesajul foarte clar pe care această reclamă vrea să-l transmită, și care este acela de optimism și pozitivitate. Portocaliul este o culoare vibrantă, care atrage atenția și care simbolizează energie și creativitate, ajutându-i astfel să se diferențieze de alte mărci care produc mașini în culori mult mai neutre. Și încă o chestie foarte faină a acestei reclame este că nu au folosit niciun fel de grafică computerizată. Au avut nevoie doar de o mașină, de un vas imens de 100.000 de litri de vopsea, de un macara gigant și de un oraș vibrant din Italia.